Bun regăsit, dragi nativi pești, vă îmbrățișez, vă binecuvântez, mă bucur că sunteți alături de mine. Mesaje pentru săptămâna în curs, am întârziat puțin cu mesajele și acum revin. Să vedem ce anume vi se transmite. Începem cu mesajele de la îngeri. Amintiți-vă, este o etalare generală, luați ceea ce rezonează cu fiecare dintre voi. Pentru pești, ia să vedem. Pentru cei care sunteți noi pe canal, vă invit cu mare drag să apăsați butonul de subscribe, clopoțelul și un like pentru a fi la curent cu tot ceea ce postez, dragii mei, atunci când o fac. Au căzut deja 3 carduri. Primul vine de la Maia. Mersul la școală, studiul și educația te ajută să-ți îndeplinești misiunea și dezvoltarea personală. Îngerii te vor călăuzi și te vor ajuta în acest sens. Deci, o perioadă în care puteți învăța lucruri noi, în care vă puteți recalifica în alte joburi, dacă simțiți nevoia de asta, o perioadă în care puteți face cursuri de dezvoltare personală și așa mai departe. Al doilea mesaj vine din partea Vanesei. Pentru a lua o hotărâre, întreabă-te: ce cale mă duce mai aproape de îndeplinirea misiunii mele divine? Ce cale mă depărtează de ea? Este un mesaj care vorbește despre a vă regăsi pe calea voastră, da? Despre a vă regăsi pe voi înșivă în interior, în sufletul vostru, dragii mei. Vorbim de asemenea despre protecție în această săptămână, despre vindecare totodată. Cel de-al treilea mesaj vine din partea lui Ariel. Experiențe noi, mediumice, transmite ea, și spirituale schimbă modul în care vedeți lumea și pe voi înșivă. Permiteți darurilor voastre să se deschidă prin studiu, rugăciune și meditație. Încă o dată vorbim despre studiu, încă o dată vorbim despre a vă alege drumul, da? Despre a fi conștienți de misiunea voastră și de ce aveți de făcut în această perioadă, astfel încât misiunea voastră personală să devină realitate. Acestea fiind spuse, continuăm cu mesaje de la cărțile Oracol, să vedem ce ni se transmite, din cărțile de tarot, pardon, să vedem care este mesajul. De Light Seers Tarot este aici alături de mine. Mesaj pentru dragii mei nativi pești. Ia să vedem. Amintiți-vă, sunt mesaje generale, spuneam, luați ceea ce rezonează cu fiecare dintre voi. Ia să vedem. Primul card care vine pentru voi, dragii mei nativi pești. Observ, carul este la baza pachetului. Carul vorbește pentru unii dintre voi despre o călătorie pe care o puteți face în această săptămână. Pentru alții vorbește despre decizii pe care le aveți de luat, despre înțelepciunea cu care decideți să mergeți mai departe într-o direcție sau alta. Totodată despre faptul că voi sunteți cei care luați aceste decizii. Da? De voi depinde ceea ce se va întâmpla de acum încolo, ca și până acum, dar așa cum am mai spus, este un moment acum în care să creați cu înțelepciune, în care să creați conștient, dragii mei, ce vreți să vedeți în viața voastră. Regele de spade, observ aici, este alături de voi, un personaj care vă ajută să luați hotărârile potrivite. Regele de spade este un personaj înțelept, da? Care vă oferă această înțelepciune, această energie în deciziile pe care le aveți de luat, de a merge mai departe. Totodată, un personaj din zodie de aer, un foarte bun comunicator, un foarte bun lider, da? Poate fi un șef de-al vostru care vă ajută să vă decideți în ce direcție să o luați. Poate, din punct de vedere al jobului, vreo afacere, ceva care poate apărea în viața voastră. Observ faptul că aveți o energie foarte bună în această săptămână. Pajul de bâte este cel care vă deschide cumva drumurile din acest punct de vedere al împlinirii unor situații, al curajului pe care vi-l faceți sau pe care acum îl vedeți, îl puneți în aplicare în anumite situații din viața voastră. Aveți puterea alături de voi, da? Aveți de asemenea moarte și renaștere. Sunt carduri din arcana majoră importante pentru voi în această săptămână. De asemenea, carul face parte din arcana majoră, ceea ce înseamnă că în această săptămână se vor întâmpla niște schimbări destul de mari. Totuși,
Ce simt să vă transmit este că aveți alături de voi persoane care vă ajută să vă faceți strategii, care vă ajută să vă reluați controlul asupra vieții voastre. Da? Avem atât regele de bute cât și regina de bute. Ambii sunt persoane foarte hotărâte și determinate. Pot fi pe lângă voi, sunt persoane mature și de asemenea pot fi, spuneam că sunt persoane din zodie de aer pentru majoritatea dintre voi. Nu este obligatoriu, dar în general așa se întâmplă. Văd aici faptul că vă faceți curaj să ieșiți dintr-o zonă de confort, dintr-o obișnuință. Vă faceți curaj pur și simplu să schimbați ceva. Observ aici, pentru unii dintre voi, vă regăsiți pe sine într-o situație, poate într-o relație, simt să transmit, da? Acolo unde ați trăit cumva închiși, acolo unde observ aici situații în care v-a fost teamă să ieșiți în lume, în care v-a fost teamă să experimentați, poate sunt situații dificile din punct de vedere al relației și v-a fost teamă să ieșiți din această relație. Ei, acum cumva observ că nu se mai poate așa, că lucrurile se schimbă, că vă faceți curaj să mergeți mai departe. Spuneam că aveți regina alături de voi care vă ajută să vă faceți tot felul de strategii, astfel încât să puteți ieși din aceste situații cu capul sus și cu încrederea în sine, cum că lucrurile se rezolvă. Cardul puterii vorbește despre o persoană din zodia leului care este alături de voi, care vă sugerează să faceți aceste schimbări și care cumva vă insuflă acea încredere în sine, vă amintește de voi înși vă pur și simplu. Totodată aveți acea putere interioară care se va manifesta în această săptămână și care vă face să vă vedeți cu alți ochi, ca fiind o persoană capabilă să facă față oricărei situații, oricât de dificilă ar părea. Moarte și renaștere observ. Ceva se schimbă cu adevărat, ceva se întoarce cumva cu susul în jos. Sunteți ghidați să faceți această schimbare. Ba chiar aș zice această transformare, da? Deci este cumva ceva mai mult decât sunteți obișnuiți. Este o schimbare simplă. Este ceva care va duce la o transformare, la o schimbare mare în viața voastră. Optul de monede este cel care vă transmite acolo unde simțiți să schimbați ceva din punct de vedere al jobului, să căutați în inima voastră, da? Să vedeți în sufletul vostru, să întoarceți spatele trecutului și să aveți încredere în ceea ce vine, în ceea ce decideți, pentru că voi acum aveți, așa cum spuneam, de luat niște decizii. Dar nu sunteți singuri, sunteți călăuziți, așa cum spuneam, de ființele care nu se văd, da, din planul nevăzut și totodată sunteți călăuziți prin oamenii de lângă voi, da? Pentru că, așa cum spuneam, regina de spade este alături de voi, regele de spade este alături de voi, două persoane mature. Regina de spade este cea care este foarte optimistă, privește către viitor și vede lucrurile mult mai bune pentru voi și cumva vă împinge de la spate să faceți aceste schimbări, să aveți curaj să intrați în această nouă etapă din viața voastră. Voi, dragii mei nativi pești, sunteți persoane intuitive. Observ aici faptul că căutați foarte, foarte tare să vă ghidați după ceea ce simțiți, ceea ce este foarte important. Zecele de monede, zecele de bâte vorbește despre o povară pe care o duceți, despre niște greutăți, despre niște asumări ale unor situații pe care pur și simplu vi le-a luat asupra voastră, deși nu erau ale voastre. Lăsați jos această povară, astfel încât să puteți ridica capul din pământ și să vedeți lucrurile într-un mod total diferit. Totuși, atenție la grabă. Nu vă grăbiți, nu luați decizii pripite, așa cum spuneam puțin mai devreme. Chiar dacă încărcătura este grea, faceți totul cu răbdare, da? Faceți totul cu echilibru și totodată simt să vă transmit că sunteți în progres, da? În această săptămână. Lucrurile avansează, așa după cum spuneam. Sunt situații care se întâmplă destul de brusc pentru voi, așa cum spuneam, sunt două carduri care mi arată asta deja, dar trebuie să gândiți puțin înainte, da?
aveți ajutoare care să vă ajute să faceți strategii. Gândiți puțin înainte la ceea ce doriți să vedeți în viața voastră. Aveți viziune, așa cum spune regele de bâte, da? Este nevoie a vă focusa pe optimism, pe încredere, pe recunoștință, da? Pe binecuvântarea lucrurilor pe care le aveți în viața voastră. Și totodată să evitați să vă puneți blocaje prin frică. Acolo unde sunt temeri, acolo unde se deschid astfel de uși, blocajele apar. Chiar dacă sunt obstacole în viața voastră, asta nu înseamnă că voi nu le puteți depăși. Deci, mare încredere în voi și vă mare încredere în univers, mare încredere în ceea ce vi se întâmplă, că nu se întâmplă degeaba, se întâmplă tocmai pentru a vă vedea mai atent ce este de schimbat în viața voastră și cum puteți evolua, cum puteți trece la o nouă etapă. Da? Săptămâna vă vorbește unora despre o călătorie la distanță, simt să transmit, care se va soluționa cu eliberare de anumite poveri, de anumite griji, de anumite obstacole. Fie mergeți și în această călătorie deveniți mai echilibrați, fie vă recunoașteți puterea voastră interioară, așa cum spuneam, și vă bazați mai mult pe voi, vă dați seama cât de puternici sunteți voi și ce puteți voi face în viața voastră. Totodată simt să transmit faptul că pentru unii dintre voi poate fi o schimbare în a vă întoarce acasă, în a pleca, fie de la locul de muncă, din străinătate către casă, fie pur și simplu vă mutați dintr-o țară în alta, pentru că sunt schimbări destul de mari. Pentru alții, chiar aș putea să spun, poate exista o ofertă nouă de muncă în străinătate în această săptămână. Curajul este cel care vă face să vedeți câte lucruri aveți voi, câte abilități aveți, da? Care unele sunt nefolosite. Le veți descoperi în această săptămână, da? Bun. Mesaje din partea angelilor romantici pentru voi. Merită să așteptați, vi se transmite timpul divin, toate se întâmplă la timpul divin, dragii mei, și acum în viața noastră amoroasă merită să așteptați după o anumită persoană sau ca o anumită situație să se rezolve, da? Acesta este mesajul. Flirt, dați voie și altor oameni să intre în viața voastră, indiferent că sunteți singuri sau poate sunteți într-o relație nepotrivită. Ok, acesta este mesajul, iar cel de-al treilea vine cu nuntă. Angajamente care apar în această săptămână, fie că vă decideți să vă căsătoriți, fie că decideți să faceți un copil, fie că decideți să vă mutați împreună, da? Sunt angajamente noi care apar și care pentru voi sunt foarte, foarte importante. Este ceva ce nu se întâmplă așa în fiecare zi. Poate cunoașteți părinții ei sau ai lui și așa mai departe. Dați-vă voie să învățați lucruri noi, pentru că este o perioadă propice pentru a vă schimba jobul acolo unde simțiți că este cazul, în primul și în primul rând pentru a vă aduce împlinire sufletească. Da? Asta este motivul pentru care vă puneți aceste întrebări. Nu vă mai împlinește jobul, nu vă mai împlinește activitatea pe care o faceți. De asta spun că sunt schimbări mari care apar. Fie nu vă mai împlinește relația în care vă aflați. Chiar dacă totul pare să meargă ok, totuși acolo vorbim despre o zonă de confort în care lucrurile sunt călduțe, dar nici pe departe așa cum ar trebui să fie cu adevărat într-o relație. Asta se întâmplă, da? Vedeți că nu este ceea ce voi vă doriți. Da? Lucrurile pur și simplu capătă o nouă întorsătură din mai multe puncte de vedere. Observ aici. Bun. 4 de bâte, da? Este un card care vă vorbește, dragii mei, despre stabilitate în această săptămână, stabilitate pentru voi în familie, vă regăsiți, se pare, poate fi vorba despre familia de la job, da? Nu neapărat despre o stabilitate în familia de acasă sau doar acolo. De asemenea, un ultim card pe care l-am luat este carul. Începem cu carul, încheiem cu carul, da? Doar că sunt din alt pachet de cărți.
Ambele vă vorbesc despre acest drum pe care îl faceți, despre această nouă oportunitate care se deschide în fața voastră și pe care voi acum vă prindeți de ea cu ambele mâini, da? Decideți să faceți aceste schimbări, chiar dacă sunteți conștienți că aceste schimbări sunt majore, sunt transformări. Și amintiți-vă, dragii mei, că așa cum spun de fiecare dată, transformările acestea vor veni în lanț, da? Odată ce faceți o schimbare majoră în viața voastră, tot așa veți merge. Pentru că se pare că energiile sunt diferite și cer schimbare în viața multora dintre voi. Acestea fiind spuse, vă binecuvântez și vă aștept cu mare, mare drag și cu alte ocazii. Scrieți-mi cum ați rezonat, dragii mei, cu această etalare și ne vedem cu drag data viitoare. Vă binecuvântez, la revedere tuturor!